Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor! În această emisiune am alături de mine o persoană specială pe care sunt onorată să vă prezint în direct din studioul Speranța TV. Așadar, în această emisiune vom vorbi cu un pacient cu cântec. Este vorba despre doamna Crista Lurț. Bine ați venit la Speranța TV și Radio Vocea Speranței! Bine v-am găsit, bine te-am găsit pe tine și bine am găsit telespectatorii. Și mă bucur să fiu aici. Doamna Lurț a fost în urmă cu aproximativ un an în direct, prin telefon, la o emisiune foarte sensibilă, la o emisiune despre cancer și sunt bucuroasă că astăzi puteți să o vedeți în carne și oase și mai mult decât atât, spre sfârșitul emisiunii o veți putea asculta cântând în direct la Speranța TV. Astăzi eu v-am prezentat ca fiind pacient, voluntar și blogger, pentru că, practic, nu vă limitați doar la rolul de persoană care suferă de o afecțiune cronică sau de mai multe afecțiuni cronice, dimpotrivă, folosiți această problemă pe care o aveți ca pe o scară, v-ați ridicat deasupra acestor afecțiuni pe care, din nefericire, le aveți și îi inspirați pe ceilalți. Haideți încă de la început să vorbim despre modul în care ați aflat că suferiți de boli cronice autoimune și cum v-a fost afectată viața. Să fac povestea lungă, să o scurtez, pentru că eu din copilărie am avut probleme cu sănătatea. Tot felul de dureri de cap, de coloană, la un moment dat, prin clasa a 7-a, am fost pusă și în maieu de gips, dureri de stomac, nu se găsea nimic, tot felul de dureri, mergeam la medic, n-ai nimic. Când am locuit în Qatar, am stat în Qatar 3 ani de zile, acolo căldura și se știe că bolile autoimune sunt afectate de temperaturile ridicate. Acolo temperaturile trecând lejer peste 40 de grade vara, semnalul de alarmă a fost lipsa de energie. Deci simțeam că mă scurg pe picioare. Durerile deja le cunoșteam de mică, sunt obișnuită, toleranța la durere se educă și ea. Atunci a fost semnalul de alarmă. În Qatar mi s-a pus diagnostic prezumtiv de lupus. Numele m-a îngrozit, știam despre lupusul eritematos, da, cu purpura pe față și problemele și am zis, eu nu am așa ceva. Dar am și vrut să vin în țară, doctorii să-mi vorbească pe limba mea, să ascult, că și vreau cu încăpățânare, am ținut să nu am lupus. Nu am lupus. În schimb, a fost diagnosticul final, să spun așa, e boală mixtă de țesut conjunctiv. Nu am lupus, dar sunt mândra deținătoare unui diagnostic de 3 paragrafe, miozită, că nu e poli, miozită, scleropozitiv, vasculită, fibromialgie, toate autoimune, pentru că așa se întâmplă. Știți că mulți dintre noi nu am auzit de toate aceste afecțiuni și aș vrea să vă întreb în primul rând ce este acea boală autoimună. Presupun că orice pacient de acum știe care este structura sau modul în care apare o anumită afecțiune. Deci, sistemul imun, în mod normal, apără organismul de infecții, boli și alți intruși. În bolile autoimune, sistemul imun o ia un picuț razna și atacă propriul organism. Și acest țesut conjunctiv, unde se află el? Înțeleg că sistemul dumneavoastră imun atacă propriul țesut conjunctiv. Cam peste tot. Cam tot colagenul, cam tot. Și când ai mai multe, sindromul Sjögren, glandele salivare, glandele lacrimare,
Raynaudul, sclero care atacă nervii, vasculita autoimună distruge vasele de sânge. Într-un cuvânt, eu spun că nici eu nu mă iubesc pe mine și am intrat în autodistrugere, așa că Văd că spuneți totuși lucrul acesta râzând. Presupun că este un râs amar. La început probabil că a fost foarte dificil. Normal. Deci nu cred că cineva, când e diagnosticat cu așa ceva, e cu zâmbetul pe buze. Pici în depresie, dar din depresie am ajuns la concluzia că dacă nu te ridici singur, nu te ridică nimeni. Poți să ai 100 de mâini în jurul tău să te scoate din depresie, nu vor reuși, pentru că aici tu singur trebuie Ce să simptome, faci. de fapt, erau, în afară de această oboseală îngrozitoare pe care o simțeați? Mai aveați și alte simptome? Normal, dar simptomele după aceea le-am recunoscut ca fiind plecând din copilărie. Durerile de cap, acelea cărora medicii nu le-au dat de cap, durerile foarte mari de umeri și de zona șoldurilor. Întotdeauna s-au pus pe hernie de disc, pe creștere, pe oase. Când, în clasa 7-a, când am fost pusă în maieu de gips, diagnosticul a fost maladia Scheuermann, care e un diagnostic foarte grav și am aflat mai târziu, în 96, când m-am operat de hernie de disc, că de fapt eu nu pot să am boala aia, pentru că cei cu maladia Scheuermann au coloana strâmbă în ultimul hal. Ori la mine nu e cazul. Eu cu atâtea boli măcar arăt bine. Să înțeleg că, de fapt, a fost foarte lung drumul până s-a pus un diagnostic. Da, și întotdeauna în bolile autoimune drumul ăsta de diagnosticare este foarte lung. Credeți că e din cauza că medicii nu au fost instruiți suficient cu privire la bolile autoimune sau pur și simplu... Nu, în niciun caz. Nu, aici nu se poate da vina pe medici și pe instruirea lor, ci pur și simplu că bolile astea implică sistemul nervos, sistemul digestiv, dermatologul, neurologul, reumatologul și e greu să... Simptomele sunt și foarte comune cu boli normale, bolile de zi cu zi. Deci nu poți să trimiți pe orice bolnav care vine cu dureri. Nu se poate da vina pe medici pentru diagnosticarea greoaie. Ci pur și simplu este vorba despre niște afecțiuni rare care au simptome se face prin eliminarea celorlalte boli. Deci este un drum lung. Cât a durat la dumneavoastră, de exemplu? Din momentul în care s-a declanșat problema și a devenit cu adevărat gravă și stările de slăbiciune așa, cam un an de zile a durat atât de puțin pentru că aveam factorul căldură, care m-a dus așa pe o pantă și, practic, galopantă. Atunci s-a descoperit că este vorba despre o afecțiune autoimună, doar că nu era lupus, era altceva. Da. În ce fel v-a fost afectată viața profesională de faptul că ați descoperit o afecțiune cronică? Nu faptul că am descoperit-o, faptul că o am. Deci cred că cel mai bun cuvânt este că trebuie să te reinventezi. Nu puteați să merge la muncă? Nu. Nu, pentru că, în primul rând, slăbiciunea, în al doilea rând, aveam dureri groaznice. Acum mulțumesc lui Dumnezeu, s-au mai potolit, dar aveam dureri groaznice peste noapte. Dacă nu poți să dormi, nu te poți duce la serviciu de 8 ore. Nici randament, nici nu ești... Nu ai somnul necesar, nu ai. Deci viața ți se dă peste cap total. Deci trebuie să uiți că ai putut să faci. Acum poți să faci, dar trebuie să înveți să le faci altfel. Cum? Ce înseamnă altfel? De muncit trebuie să muncești, da? Trebuie, mulți zic că îmi iau concediu medical sau mă pensionez, dacă este vorba despre afecțiune. Sunt momente în care trebuie să-ți iei concediu medical pentru că efectiv nu poți. Sunt care nu pot să facă decât să-și ia pensie. Sunt diferite stadii, nu fiecare bolnav reacționează la fel. În bolile autoimune, bolnavii sunt total diferiți și chiar și cei sănătoși sunt total diferiți. Dacă un medicament merge la mine, nu o să meargă la tine. Sau are alt efect. Deci suntem total diferiți.
Eu dacă n-am mai putut să am un serviciu cu program normal, am învățat să lucrez pe calculator. Singură, mi-am bătut capul, programe de grafică, pentru că mai și pictez, mai fac bijuterii din film, am talentul ăsta artistic în sânge și m-a ajutat foarte mult. Am pictat, în Qatar am avut expoziții de pictură. Când mi s-a pus diagnosticul, n-am mai putut să pictez, pentru că pictând mă gândeam la necazul care a dat peste mine. Și atunci am zis, acolo nu e de mine, nu e bine. Mutându-mă să învăț pe calculator, nu m-am apucat să învăț că fac o meserie sau că din asta o să-mi câștig pâinea, ci ca să-mi țin creierul în lucru, să gândesc altceva, să nu mă mai gândesc la boală și la necaz. Trebuie acolo, când dai enter, trebuie să știi ce ai făcut, că dacă nu, ai pierdut munca. Trebuie să știi să salvezi ce ai făcut până atunci. Păi da, mi-a trebuit o vreme să învăț și eu să salvez, că eram chiar... Și practic, învățând această nouă profesie, ați reușit să deveniți independentă și să vă faceți programul în funcție de... Da, lucrez acasă, dacă peste noapte am dureri, crize, nu stau în pat să mă foiesc, mă scol, mă pun la fotoliu, lucrez pe calculator și dorm când trec durerile, da. Și aici este un lucru foarte important. Multe persoane care au o afecțiune cronică nu sunt înțelese la locul de muncă. În niciun caz. Li se cere performanță și de multe ori boala are o acutizare în momente de stres sau în momente în care este nevoie de cea mai mare... declanșator de puseie. Și chiar în momentele în care e cea mai mare nevoie ca persoana respectivă să fie productivă. Și chiar atunci se îmbolnăvește. Și am observat că multe persoane care au afecțiuni autoimune sau alte afecțiuni cronice se descurcă foarte bine, în ciuda bolii, pe cont propriu. Ăsta e cuvântul cheie, în ciuda bolii. Ăsta e, știi? Adică nu te lași. Și ai perfectă dreptate în ceea ce spui, da, pentru că poți să să intri în puseu, într-o criză, nu știi când, că nu se declanșează cu alo, te avertizezi, vezi că mâine trebuie să zaci în pat. Pe lângă toate astea, într-un colectiv, ca un bolnav, dacă te duci și te angajezi, mai ai surpriza, ca ceilalți se uită cam cu albul ochiului la tine, știi? Adică asta vine și și-a luat serviciu la noi în echipă, dar e tot în concediu medical, dar e tot în... Și pentru un bolnav autoimun e un mare efort să rămâi în normal. Doamnelor și domnilor, astăzi vorbim despre ce înseamnă viața cu o boală cronică. Ne puteți trimite întrebări sau experiențele dumneavoastră prin SMS la numărul 0751 400 300 sau ne puteți scrie pe pagina de Facebook Starea de Bine. Să vorbim puțin despre relația cu medicii. A fost vreo deosebire între modul în care s-au purtat medicii care v-au diagnosticat în Qatar față de cei din România? Bună întrebare. Grea? Nu e grea. Nu e grea, e bună și eu nu pot să fiu decât sinceră, pentru că ok, în România sistemul medical este la pământ, cum sunt toate sistemele. Nu... indiscutabil. Toată lumea spune, medicii din România și dincolo sunt tot medici și sunt la fel. Pentru că ceea ce au pățit prietenii mei, că tot am vorbit cu ei acum la conferința APA, am pățit și eu în Qatar. Și de obicei la bolile astea invizibile, care nu se văd, te duci la doctor și îi spui, domnule, mă doare aia, îți face analizele normale și te trimite acasă și îți spune, da, ești perfect sănătos. Așa am pățit și eu în Qatar și mergeam la clinică privată, clinică cu medici top. Deci nu numai în România se întâmplă așa ceva. Și e universal valabilă pentru toți autoimunii. Nu se vede, nu ai nimic. Nu credeți că în ultimii ani, tocmai datorită activității intense a pacienților, lucrul ăsta s-a mai schimbat? Asta adică trebuie să facă diagnosticul se pune mai rapid? Ba da.
asta trebuie să facă pacientul, să se implice mai mult în diagnosticare. Și acum a fost conferința APA, am fost acolo și fetele au făcut o treabă extraordinară, le felicit. Chiar în urmă cu câteva zile a avut loc conferința pacienților cu afecțiuni autoimune, prima conferință organizată de Asociația Pacienților cu Afecțiuni Autoimune. Au fost foarte multe persoane din diferite domenii, medici, pacienți, jurnaliști și oameni care sunt într-un fel sau altul implicați în domeniul medical, pentru că am avut chiar o secțiune interesantă despre modul în care media, în special internetul, poate să contribuie la răspândirea corectă a informațiilor sau la răspândirea informațiilor corecte. Pentru că internetul este o sursă bogată de informații incomplete, false, care te pot duce pe drum greșit și a fost o discuție foarte importantă legată de cum verificăm sursele online. Asta mă duce la următoarea idee pe care vă propun să o discutăm, despre activitatea online pe care o desfășurați. Doamna Crista Lurț are un blog pe care telespectatorii îl vor vedea curând. Adresa este blog.xstar.org. De ce v-ați apucat de blog? De blogging? Când am fost diagnosticată și eram în Qatar, asta în 98-99, era începutul internetului pe atunci. Eu, ca bolnav, căutam cu disperare informații despre boli. Foarte puține găseam. Găseam John Hopkins, Mayo Clinic, clinicile mari care făceau și cercetare. Atunci am început și am tradus din engleză în română un site Scleroderma de la A la Z, cu o asociație din Minnesota. Iar blogul l-am pornit ca să-mi spun povestea celor ca mine, să vadă că se poate și altfel. Și cumva să încurajez. Și ați oferit de-a lungul timpului și informații utile pacienților care au astfel de boli. Niciun bolnav să nu uite că e înconjurat de familie, de prieteni, de oameni sănătoși. Trebuie să avem grijă și de ei. Și dacă o boală este foarte rară, cu siguranță se mai găsește încă cineva care să aibă aceeași afecțiune. Nu neapărat, nu la asta mă refer. Cei de lângă noi sunt acolo să ne ajute. Dar dacă noi ne transformăm în bolnavul dificil și ziceai că o spun cu zâmbetul pe buze, nu pot să spun varianta tristă, pentru că trebuie să te gândești și la cei de lângă tine. Dacă ești tot timpul supărat și nervos și că te doare, că ești bolnav, îi tragi după tine și pe cei din jur, pentru că nu au cum să te ajute. Oricât de mult ar vrea, nu au cum să te ajute. Eu la mine acasă am făcut o regulă când am avut o perioadă cu crize foarte puternice, cu familia și cu prietenii. Ok, dacă intru într-o criză și scurt așa, stăteam, vorbeam, râdeam și scurt m-a apucat durerile de mă tăvăleam pe jos. Atunci am făcut o regulă. Dacă ești lângă mine când am criză, sau mă faci să râd, sau pleci din cameră. Pentru că dacă nu, eu trebuie să-ți ridic ție moralul, nu? Eu trebuie să-mi păstrez energia pentru mine. Te rog frumos. Deci, de-aia, trebuie să... Nu numai cei din jur trebuie să aibă grijă de tine, și tu trebuie să ai grijă de cei din jur. Că am mai fost întrebată, am mai fost la prieteni, am avut dureri peste noapte, n-am dormit. Prietena mea m-a întrebat dimineața, dar de ce nu m-ai trezit dacă n-ai dormit? Nu ai cu ce să mă ajuți, dar mâine s-ar putea mie să-mi fie la fel de rău și să am nevoie ca tu să fii odihnită să mă ajuți pe mine. Deci e... Și în blogul meu e un pic... Blogul meu e așa pe o linie, știi, între cei bolnavi și cei sănătoși. Mă străduiesc să împac pe toți. Că cei, bine,
pe blog se va vedea că merg și pe munte. Asta am vrut să întreb. Sunt foarte multe imagini și telespectatorii le-au văzut cu grupuri care sunt în natură, pe munte. O persoană cu boală cronică poate urca pe munte așa când vrea? Nu când vrea. Nu când vrea. Când poate. Dar surprinzător, da. N-am crezut că vom mai putea urca vreodată pe munte. Am urcat pe munte în adolescență, după ce m-am îmbolnăvit, n-am crezut că vom... Ultima dată am urcat în 1995. Și acum de 3 ani de zile am reînceput să merg pe munte și am avut surpriza că pot. Și după ce faceți un astfel de efort, dar în aer curat, vă simțiți mai bine? Se îmbunătățește ceva în starea de sănătate? Da. Și medicul meu de la Mediaș, doctorul Dan Rusu, asta îmi spune: măi, Crista, de când ai început să mergi pe munte, ești alt om. Merg foarte încet. Deci muntele nu trebuie să fie pentru cei curajoși și viteji și care merg în viteză. Nu, am făcut aia în tinerețe. Acum zic și eu că m-am potolit. Merg foarte încet. Dacă traseul e de 3 ore, că așa scrie pe plăcuță, eu îl fac în 4, 5, 6, toată ziua. Nu contează. Nu mă grăbește nimeni, nu mă grăbesc să ajung nicăieri. Bun, și atunci... Când ajung, merg de obicei la o cabană cu rucsacul mai mare. Când ajung la acea cabană, după ce dau jos greutatea, acolo mă simt ca o cârpă stoarsă. Asta înseamnă că eu am consumat toată energia care o aveam până am ajuns acolo. Dar ce energie am consumat? Aia de oraș, care e cu stres, care oricum nu străbă, că nu te mai ajută. Ajung la cabană, zac, câteva ore sunt pe tușă, plântuță, zac, mai iau câteva calmante, una alta, după care, fiind descărcată, nu fac altceva decât să mă încarc cu energie. O energie benefică, o energie curată, liniștea. Merg în timpul săptămânii când nu e foarte multă lume, evit aglomerațiile. Asta e mama natură, te ajută. Mergeți împreună cu prieteni sau singură? Merg și singură. Este un act de curaj, totuși, ținând cont că... Da, este, și nu sfătuiesc pe nimeni să facă asta. Prima din legile muntelui este să nu pleci singur pe munte. Nu o spun ca o laudă, că am experiență, am ceva experiență cu mersul pe munte, cam știu să mă descurc în situații critice sau probleme. Am crescut la țară, știu să fac focul, știu să bat cuie, deci nu mă... Știu că nu e bine, dar de obicei îmi iau marge de siguranță. Dacă mă duc să stau în timpul săptămânii la o cabană, atunci urc duminica. Duminica, atunci când eu urc, de la cabană coboară cei care sunt sus, care sunt sănătoși, au serviciu de la 8 la 4. Deci nu mă pun în situații limită, nu risc, nu. Deci trebuie foarte mare grijă. Anunț la cabană, acum am plecat de jos, dacă nu ajung în atâta timp, mă căutați, că se întâmplă să nu ai semnal. Deci trebuie foarte mare grijă și să știi că atunci când sunt singură am mult mai multă grijă decât atunci când sunt cu cineva. A avea grijă presupune că îți cunoști bine reacțiile organismului, modul în care boala se manifestă, limitele. Da, aș putea să spun că le cunosc, dar atâta timp cât boala mea îmi dă o criză când mi-e lumea mai dragă, da, merg singură, merg mai mult vara, când am zi lumină multe ore și dacă mă apucă durerile, n-am altceva de făcut decât să iau o pauză, să stau acolo, să aștept să treacă. Medicamentele presupun că fac parte din viața de zi cu zi. Da. Există un tratament de fond pe care trebuie să-l luați în afara momentelor de acutizare? Nu. Asta este un lucru bun. Da, e un lucru foarte bun, pentru că cei care... Da, ai observat că am ezitat să răspund. Acum am spus-o și prietenilor mei autoimuni.
Am întrerupt tratamentul cu imunosupresare acum mulți ani. Îmi făcea foarte, foarte rău. Dar asta este decizia fiecărui pacient. Și în principiu când se iau astfel de decizie, se discută și cu medicul. Absolut, absolut. Deci decizia se ia împreună cu medicul și sub supraveghere și vezi cum merge și ce merge și cât merge, pentru că dacă se pune problema o să reîncep fără discuție. Doamnelor și domnilor, vă reamintesc că ne puteți trimite întrebări prin SMS la numărul 0751 400 300 sau pe Facebook pe pagina Starea de Bine. Acum, în această activitate de blogger, cunoașteți foarte mulți oameni și cred că așa am ajuns și eu să iau legătura cu dumneavoastră, pentru că pe pagina, pe grupul pacienților cu boli autoimune ați postat o fotografie într-un moment în care tocmai vă tunseseți zero. Când am aflat povestea, am fost foarte impresionată. O prietenă de-a dumneavoastră fusese diagnosticată cu cancer, era în cura de chimioterapie și avea o problemă că îi cădea părul. Da. Este foarte grav pentru o femeie să-i cadă părul. Da. Este o dramă, o lovitură în esența feminității. Da. Probabil că depinde și de la femeie la femeie, că acum mai e la modă, se mai poartă, dar prietena mea are și o vârstă mai avansată și a fost întotdeauna o cochetă și pentru ea a fost foarte greu. Și nu știu dacă pentru un bolnav cu cancer căruia îi cade părul este foarte greu faptul că rămân cheală sau psihic. Adică și părul îmi cade. De fapt, în momentul în care realizezi, te uiți în oglindă și zici, da, băi, am cancer. Deci oricum, diagnosticul te cam dărâmă. Te dărâmă bine. Și ați decis să o susțineți tunzându-vă părul, tăindu-vă părul. Da. Eu stau foarte bine, mult prea bine, aș putea să spun, cu simțul umorului. Și articolele pe blog sunt tot cu simțul umorului. Și m-am gândit așa, mă duc la ea în vizită și trebuie să stau cu ea la masă, față în față, să vorbesc, să o încurajez, să îi spun ceva. Ea se simte foarte prost că e cheală. Ce pot să-i spun? Și atunci, când ea era la spital la Sibiu pentru încă o cură de citostatice, m-am dus la frizerița mea și i-am spus 0. Ești nebună, nu? Ba da, 0. Când prietena mea, Mihaela, a venit acasă și m-a văzut, a râs, a plâns. Și am putut să stau față în față cu ea la masă și să facem haz de necaz, că eu știu asta să fac cel mai bine. Da, și într-adevăr un astfel de gest valorează mai mult decât cuvintele pe care le puteați spune sau alte moduri de a încuraja. Eu cred că sunt foarte puține cuvinte concrete care poți să îi le spui cuiva care suferă de cancer. Bolile autoimune sunt pe termen lung. Cancerul e ceva ce te ia cam rapid, cam scurt și șansele sunt puține. Cum poți să încurajezi așa un om? Îl încurajezi. Dar eu știu că vreo 2 săptămâni după diagnosticul meu am stat și eu în depresie. Oricine venea să-mi spună, hai că o să fie bine. Serios. În gândul meu, zâmbeam și făceam, hai serios, hai dispari. Adică nu-mi vin de gogoș, și totul sună fals, orice îi spune poate să-ți o dea înapoi, că... Dar la un astfel de gest n-a avut ce să spună, dimpotrivă, a fost o surpriză. Și apoi o sunam, vin la tine în vizită, ce să-ți aduc, bigudiurile sau placa? Sau stăteam față în față cu ea și îi spuneam, sufla așa în sus, că ți-a intrat părul în ochi. Deci s-a trecut peste, ne-a crescut părul amândorura, și ei și mie, e doar păr. Da, dar este vorba de mai mult decât una e să te tunzi, să te chelești că nu ai cancer și alta e să te chelești că ai...
Până acum înțeleg că îi încurajați noastră pe cei din jur și sunteți activă și pe grupurile de pacienți. Care ar fi rolul acestor grupuri de pacienți care se formează online și iată că din când în când se întâlnesc și în lumea reală? În primul rând este un rol de susținere. Acum la conferință, surpriza a fost că Rozalina m-a rugat să-mi spun povestea. M-a surprins și cum sunt și emotivă și stresul așa. Ok, am acceptat, am început să povestesc și după câteva minute mi-am dat seama că mă simt foarte bine. Vorbeam celor ca mine. Toată lumea înțelegea. Când spui cuiva sănătos despre toate cele, le dai și un dicționar să înțeleagă. Și simptomele, și da, aia de ce, aia de ce. Acum, cei care m-au ascultat erau cei ca mine și care sunt convinsă că la un anumit punct în povestea mea s-au regăsit. Și asta îmi spun și bolnavii după ce îmi citesc blogul. Îți citesc și mă regăsesc, parcă sunt eu. Pentru că avem simptome comune, chiar dacă nu e aceeași boală. Dar sunt lucruri comune și cu vis-a-vis de boală și ceea ce trăim. Acum Când vine greu discuți, să cred... vorbești cu cei ca tine, te simți mult mai bine. Îmi vine și greu nu ești să cred singurul. că există persoane care să nu fi trecut măcar o dată printr-o situație dificilă sau de suferință, astfel încât să nu înțeleagă deloc prin ce trece un pacient cronic, doar că alegem să ignorăm de multe ori. Știi cum e? Discutam cu prietena mea, Mihaela, pentru care m-am tuns. Mă știe de foarte mulți ani. Și mergeam la ea sau îi spuneam, nu pot să vin astăzi, că nu am energie, nu pot să mă mișc până la voi. Acum când a avut și ea necazul și tratamentul cu citostatice, i-a dat stările de slăbiciune și de așa, discutând cu ea mi-a spus, atâția ani îmi povesteai, te înțelegeam, dar te înțelegeam la nivel psihic. Cât poți să înțelegi? Da, măi, nu poate. Acum când le simt, îmi dau seama că tot ce mi-ai povestit tu de-a lungul timpului e greu. De fapt, acum experimentează ce simte celălalt. Exact, chiar și faptul că, măi, astăzi trebuie să mă îmbrac, să ies în oraș. Mi-e atât de greu să mă îmbrac. N-aș putea să merg în training. În timpul cel mai greu al afecțiunii, în momentul în care aveți un episod acut, cine vă ajută? Cine vă susține? Familia este alături? Prietenii vin să vă ajute la cumpărături sau să vă facă... Prietenii, pentru că locuiesc la Mediaș, deloc sunt de lângă Făgăraș, dar locuiesc la Mediaș. Am prieteni care mă ajută. Acum 2 ani de zile am avut piciorul în gips, m-au cărat și în cârcă, pe scări, în spate, până mi-a făcut curaj să cobor scările singură. Am vorbit puțin despre aspectele psihologice, despre depresia care, dacă nu lupți să o depășești, poate să-ți invadeze viața și nimeni din jur nu poate să îți ia această stare. De unde totuși atâta forță cu un diagnostic de boală cronică să reușești singur să treci peste aceste momente dificile? Îți trebuie o motivație. Îți trebuie o motivație foarte solidă. Ce motivație, de exemplu? De exemplu, pentru mine a fost fiul meu. Și nu puteam să concep să... Deci, fiul meu. A crescut fiul meu, a plecat de acasă și a luat zborul ca orice copil. Motivație, să faci orice. Eu, având și talentele astea artistice, faci bijuterii. Să merg pe munte. La fel, și aici îmi trebuie o motivație. Spuneam că am avut piciorul în gips și m-au cărat prietenii pe scări. A fost o tendinită foarte urâtă. Acum știu că și aia se vindecă foarte greu.
Și am stat în gips, am dat gipsul jos, dar încă vreo 4 luni am mers foarte greu și pe stradă și am zis, Doamne, dacă eu îmi recuperez piciorul să mai pot să merg pe munte încă o dată, vreau să ajung pe vârful Moldoveanu, să-mi fac poze cu toc cui. Și ați cărat pantofii cu toc cui până pe vârful Moldoveanu. Da. Am reușit. Iar Dar acum nu ați fost unul dintre acei turiști despre care scrie în articolele acelea amuzante de pe internet că merg pe munte în șlapi? Nu. Deci am echipament. Pantofii sunt în rucsac, îi car până acolo. Acum la conferință, prietenii mei cei bolnavi m-au rugat să-mi aduc și pantofii și i-am avut. Avem un mesaj pe pagina de Facebook Starea de Bine. Există multe grupuri ale oamenilor cu boli autoimune, iar Crista are mereu câte o vorbă bună, un sfat care ne dă încredere și ne aduce un zâmbet. Felicitări și sunt fericită că am cunoscut-o. Și felicitări emisiunii Starea de Bine. Mulțumim mult! Mulțumim! Într-adevăr, mi-aduc aminte acum un an când am făcut cunoștință și am vorbit la telefon, era o emisiune foarte tristă despre cancerul mamar și chiar medicul care a fost aici a fost foarte impresionat de modul în care ați găsit o soluție pentru prietenia dumneavoastră cu pacienta diagnosticată cu cancer. Adică sunt lucruri pe care noi suntem învățați să le spunem. Mă rog pentru tine, mă gândesc la tine, sunt alături de tine. Dar atunci când cineva face ceva concret, abia atunci înțelegi că omul acesta a stat și a luat timp să se gândească. Oare cum aș putea eu să fac într-adevăr ceva care să aibă semnificație pentru bolnavul acesta? Gesturile mărunte contează mai mult decât orice. Și pentru că nu mai avem foarte mult timp la dispoziție, aș vrea să vă întreb de unde pasiunea pentru muzică, de când ați descoperit această pasiune pentru muzică? De mică. De mică. La noi în casă se cânta, tata și mama ne-au încurajat întotdeauna să cântăm. Tata avea o voce extraordinară și cred că vocea lui o moștenesc eu în general. Apoi la Făgăraș aveam Cenaclul Excelsior și am cântat de pe la 12-13 ani, am cântat muzică folk în Cenaclul Excelsior. Deci muzica e parte din viața mea. Avem câteva mesaje și aș vrea ca înainte de a citi aceste mesaje să vă anunț că după acest moment vom avea o scurtă pauză și apoi Crista ne va cânta o melodie la chitară și cu vocea în direct la Speranța TV. Mulțumim foarte mult pentru curaj, nu este ușor să cânți live. Iată unul dintre mesaje. Sunt mândru că o cunosc pe Crista. Este o femeie excepțională, cu o putere ieșită din comun și cu toate că boala pe care o are este una extrem de dureroasă, reușește să fie optimistă și să emane un pozitivism deosebit. Domnul Aurel scrie lucrul acesta. Alt mesaj. Bună seara, și eu mă simt obosită de ceva timp. Nu v-am prins de la început cum se numește diagnosticul doamnei. Doar pentru faptul că vă simțiți obosită, cel mai probabil că nu vi se poate pune un diagnostic doar pe baza acestui simptom. Doamna Crista are un diagnostic de boală autoimună. Pentru aceasta sunt oricum necesare foarte multe investigații. Am să le răspund tuturor la mesaje, dacă mă contactează, cu mare drag le răspund. Sigur, la sfârșit o să vă dăm numerele de telefon să le răspundeți. Ce restricții la mâncare vă impuneți și ce mâncare preferați? Nu-mi impun restricții. Chiar spuneam și prietenilor autoimuni, mănâncă ce-ți cere organismul, ascultă-ți organismul. Nu sunt vegetariană, dar vara mănânc salate multe la greu. Deci fără excese. Deci trebuie să păstreze o balanță. Motivația Cristei, ca și a altor mame bolnave, este copilul. Acesta este un alt mesaj. Crista este un om super puternic, un model pentru bolnavii autoimuni. Mulțumesc că ați invitat-o și eu îi mulțumesc că a acceptat să vină.
Am zis că dacă tot vine în București, neapărat trebuie să facem o emisiune. Și un răspuns la ce am spus eu puțin mai devreme, și rugăciunea este ceva concret și relevant, într-adevăr. Întotdeauna, să știți că nu fac nimic fără Dumnezeu. Merg pe munte și zic, Doamne, îți mulțumesc că mă rabzi pe pământul ăsta. Și vă rugați pentru ceilalți? Da, și când cineva îmi spune de ziua mea la mulți ani și tot ce-ți dorești, nu-mi doresc altceva decât să-i știu pe toți cei din jurul meu sănătoși, pentru că dacă ei sunt bolnavi, am și eu o problemă. Haideți să facem acum o foarte scurtă pauză și apoi să o ascultăm pe doamna Crista Lurț, care este un pacient cu cântec, să auzim de fapt cântând. Doamnelor și domnilor, invitata ediției din această seară a emisiunii Starea de Bine este doamna Crista Lurț, pacient, voluntar și blogger. Și nu în ultimul rând, muzician, pentru că, iată, în minutele următoare ne va cânta în direct la Starea de Bine o melodie. Mulțumim foarte mult că ați acceptat și vă ascultăm. De-aș putea să fiu pasăre, să mă arunc din înalt în abis, să plutesc prin el ca prin vis, căutând în noapte o cărare. În noaptea gândului, dacă aș putea să fiu pasăre călătoare, să găsesc în noapte o cărare care duce spre lumina din zare. O pasăre, dacă aș fi, aș zbura spre țărmul liniștit, mi-aș întoarce chipul spre soare, inima aș lăsa-o să zboare spre luceferii nopților și spre zâmbetul zorilor. M-aș arunca în alt soarelui foc ca să ard cu durere cu tot. Nu știu în ce parte s-o apuc, să mă întorc sau să mă duc. Nu știu în ce parte s-o apuc, să mă întorc sau să mă duc. Pasăre de-aș putea ca să fiu, aș căuta al vieții foc viu, mi-aș scălda în el aripile, să pot ține pe loc clipele. În noaptea gândului, dacă aș putea să fiu pasăre călătoare, ca să căutând în noapte o cărare care duce spre lumina din zare. O pasăre, dacă aș fi, aș zbura spre țărmul liniștit, mi-aș întoarce chipul spre soare, inima aș lăsa-o să zboare spre luceferii nopților și spre zâmbetul zorilor. M-aș arunca în alt soarelui foc ca să ard cu durere cu tot. Nu știu în ce parte s-o apuc, să mă întorc sau să mă duc. Nu știu în ce parte s-o apuc, să mă întorc sau să mă duc. Mulțumim mult! Este extraordinar mesajul și Este compoziție proprie și este una dintre melodiile pe care le-am compus. Deci și versurile sunt ale mele, din seria de poezii, melodii care le-am scris, compus după ce m-am îmbolnăvit. este de fapt o poveste a O bucățică din... vieții dumneavoastră cu durerea. Da. Și în ce mod vă ajută muzica să depășiți sau să uitați de durere?
Se știe foarte bine că se face terapie prin muzică, da? Muzicoterapie. Se face terapie și prin râs. Într-adevăr, dar asupra celor din jur, știu că mergeți la festivaluri, cântați, nu doar la congresele pacienților. Nu foarte des, ca și cu mersul pe munte, de cântat n-am mai cântat, cred că din 2005 până anul trecut, când mi-am făcut curaj, că îmi trebuie curaj, să merg la Mediaș, la festivalul de muzică folk Mediaș, Cetate Seculară. Anul acesta se apropie, dar atunci mi-am făcut curaj ca după foarte mulți ani să urc pe scenă și să cânt. Mi-a fost foarte greu, deci din punct de vedere psihic, stresul a fost, deci eram în prag de atac de panică, atât de stresant a fost. Da, mi-am făcut curaj. La fel cum am spus, motivație, hai să fac ceva. Nu contează să câștigi, nu contează să fii primul, contează să participi, să fii acolo. Și contează să atingi inimile celor care trec tot așa prin suferință și care se identifică cu ceea ce spuneți dumneavoastră. Avem încă 2 mesaje. Felicitări, Crista, te susținem din Făgăraș. Splendid, felicitări doamnei Crista. Poate că tocmai aici este noima acestei suferințe, să o transforme în sprijin pentru semenii slabi și descurajați. Exact. Deci eu spun că nimic nu e întâmplător pe lumea asta. Și întotdeauna, dacă și în seara asta, că m-a invitat în emisiune și s-a întâmplat să se întârzie, așa, la un moment dat am zis, mai poate nu ajung. Dacă nu ajung, înseamnă că eu nu trebuie să ajung acolo. Dar Dumnezeu, nicio problemă, făceam o transmisiune din taxi. Așa se spune și da, făceam. Suntem aproape de finalul emisiunii. Mulțumim foarte mult că ați fost la noi în emisiunea Starea de Bine și vă așteptăm și cu altă ocazie, cu cântece, cu optimism, cu puterea de a face față oricărei probleme. Nu ai decât, deci ai 2 variante, să lupți sau să te pui în pat să zaci. Pentru mine asta nu e opțiune. Doamnelor și domnilor, a fost alături de noi doamna Crista Lurț, o persoană care ne inspiră și care ne dă curaj să trecem peste foarte multe probleme pe care viața le poate aduce înaintea noastră. Iată că există oameni care au reușit nu să depășească problemele, să trăiască cu ele, să le facă față și, mai mult decât atât, să inspire pe alții. Mulțumim foarte mult! Te întrerupt, nu am reușit. Încă încerc să reușesc, pentru că nu pot să reușesc niciodată. De aici de unde stau eu se vede foarte bine, se vede o persoană învingătoare, optimistă și puternică. Și mulțumim foarte mult că ați acceptat să fiți alături de noi în această seară. Doamnelor și domnilor, suntem la final. Vă mulțumesc pentru atenție și sper să vă amintiți întotdeauna de cântecul doamnei Crista Lurț, care vrea să depășească această problemă pe care o are și să fie liberă ca o pasăre care zboară înspre cer. La revedere!